Oh, ce pula mea! Ai, ce gata! Scoală-te, băi! Continuați, mă, bate-te. Nu dacă nu În gură comencează fața mea. Faci-mă cu telefonul tău. Bă, dau un telefon. Nu te zici. Avă lasă! Ai mă putem gura. Mai pe bani. Termină-mă, dracului, cu filmatul. Bate, bat, bă. Bate, atește, bat, bă. Care zici? Ăla, bă. Dă-i, mă. Stați-mă din gură. Dă-i, mă. Avă lasă! Listule! Mamă, ce-i dă? Nu mai pot, frate, gata!